Baby Yoda. Look into his eyes. Now tell me how you feel inside. Alright. In my eyes, they tear up every time on my time. Look, And here's why I never thought that I'd be so caught up in this guy. Salutare! Eu sunt Mihaela de la MN Miha Crochet. Vă invit pe canalul meu să vă înscrieți și să atingeți clopoțelul acolo în dreapta pentru a primi notificări de la YouTube de câte ori voi încărca un nou tutorial. Astăzi vin către voi cu ultima parte a tutorialului a lui Baby Yoda. L-am terminat! Este o frumusețe de copilaș, de baby. Hăinuța tocmai am terminat-o acum, am mai strâns-o puțin la guleraș, este foarte largă, că așa este ea prezentă, da? În filmulețul lui. Este cu o manșetă întoarsă, este foarte simplă și nu mai pot de bucurie. Da. La hăinuță mi-a intrat 150 de grame de fier din acesta am făcut, iar la Baby Yoda vă face cu mânăța. Ciao, ciao, ciao. Mi-a intrat 3 scule de alize de 68 de metri, deci cam 200 de metri de fier. Pata antialergenică, puțin albastru pentru ochi și lucru. De aceea am împărțit tutorialele în două părți pentru a fi ușor de lucrat. Pentru el am folosit croșeta de 5. Pentru hăinuță am început marginea, ochiurile de lanț de jos cu un croșet mai gros, ca să nu strângă prea tare, iar de continuat am continuat cu acest croșet. Am cusut cu o ață așa mai tare, este un nylon destul de rezistentă, ca așa nu se vede și nu intră prea mult fier pufos la lucru. El normal este o culoare verde, albastru închis. Dar eu am terminat firul albastru și a trebuit să continui cu rozul acesta. Se lucrează destul de repede. La ochi puteți să faceți după cum aveți inspirație și alte culori, sau dacă aveți deja ochi deja cumpărați, folosiți pe aceea. Eu am preferat să-i fac cât mai apropiat de natura lui. Dacă aveți de spus ceva, vă rog să o faceți în comentarii. Și acum hai să mergem împreună să îl lucrăm într-un tutorial pas cu pas. Vă pup! Spor la lucru! Dragile mele, acum vom merge să facem picioarele și la primul rând avem un inel magic și 6 piciorușe scurte. Deci facem inelul magic și aici 6 piciorușe scurte. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Strângem. Punem semnul. Iar la rândul 2 avem 6 înmulțiri, adică 12 piciorușe scurte. Și aici este primul ochi de lanț, iar aici este primul picioruș și facem 1, 2, 3, 4, câte 2 în fiecare, da? 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12. Dăm semnul pe partea cealaltă. La rândul 3, o mulțire, un picioruș scurt. Repetăm de 6 ori. Ajungem la 18. Deci, o mulțire, două piciorușe scurte într-unul și un picioruș scurt. Din nou, o mulțire, punem în același loc și un picioruș scurt. Repetăm de 4 ori. Am terminat rândul, avem 24 de piciorușe scurte. Trecem la rândul numărul 5, unde vom lucra doar bucla din spate. Adică, întâi, eu fac așa, un picioruș alunecat și un ochi de lanț. Și voi lua doar bucla din spate și o voi lucra așa. Fără mulțiri, fără scăderi. 22, 23 și 24. Și nu închidem rândul, trecem de acum vom merge în spirală. Chestia este ca să nu se facă prea multă diferență aici când se unesc rândurile. Iar de aici ne ridicăm cu piciorușul în sus și vom merge până la rândul numărul 10 cu 24 de piciorușe scurte. Deci încă 4 rânduri făcute circular în spirală. Am terminat cel de-al 10-lea rând. Între timp am mai făcut unul și acum o să mergem să le unim conform acestei scheme și la rândul 11 vom avea 50 de piciorușe scurte. Asta ce înseamnă? 24 cu 24 vor fi 48. Înseamnă că acum noi vom înmulți 1 și cea mai bună înmulțire este aici, în piciorușul cu care am terminat celălalt rând. Da? Și mergem pe acest rând. O să iau și capătul și să-l prind aici. Și mergem așa. Și am ajuns la 24 și cel de-al 25-lea. Pentru că aici am făcut deja o mulțire, dar am plecat de pe rândul trecut. Pentru a trece în celălalt picioruș și picioruș al jucăriei noastre, vom face așa. Luăm un picioruș de aici, este și o scădere și o înmulțire. Și vom trece aici. În acest fel obținem înmulțirea, dar și apropierea, să nu ne rămână gaură aici. Ok? Și deja am făcut primul picioruș. Continuăm să facem pe celelalte 24. Am ajuns la capăt și acum vom pune și semnul. Iar la rândul 12 vom avea tot 50 de piciorușe scurte. Am ajuns la capăt, trecem semnul, iar acum vom face 23 de piciorușe scurte. 1, 2, 22, 23 și vom face o scădere. Deci suntem la rândul 13.
23 piciorușe scurte, o scădere, repetăm de 2 ori. Rămânem cu 48. Deci vom face o buclă de aici, o buclă de aici și o vom scădea. Continuăm încă 23 și apoi scădere aici. Am făcut 23 de piciorușe scurte și acum facem și cea de-a doua scădere. Așa. Dăm semnul. Iar la rândul numărul 14 facem 48 de piciorușe scurte. Am terminat și rândul cu 48 de piciorușe scurte. Trecem la rândul numărul 15, unde avem 6 piciorușe scurte, o scădere. Repetăm de 6 ori. Și vom ajunge la 42 de piciorușe scurte. Apoi rândul 16, 17 și 18 vom merge cu acestea 42. Deci, de aici începem 1, 2, 3, 4, 5, 6 și facem o scădere. Da? Continuăm așa. Am terminat rândul 15, unde am început să scad și mai departe am continuat aceste 3 rânduri cu același număr de piciorușe, 42 de piciorușe, deci până la rândul 18. Acum trecem la rândul 19 cu 5 piciorușe scurte, o scădere, repetăm de 6 ori și facem 36 de piciorușe, rămânem. Am schimbat culoarea pentru că am terminat. Asta este. Și continuăm. Asta este ultimul picioruș. Da? Și facem 1, 2, 3, 4, 5 și facem o scădere. Da? Deci, așa cum am făcut la cap, facem și la corp. Luăm 2 bucle. Și repetăm 5 ochiuri de lanț, 5 piciorușe scurte, o scădere. Ne vedem la capăt. Am ajuns la ultima scădere, la cea de-a 6-a scădere. O facem și pe aceasta. Trecem semnul. Iar acum vom face de la rândul 20 până la rândul 26, fără mulțiri, fără scăderi. Deci mergem drept cu aceste 36 piciorușe scurte. Am terminat și rândul 26, da, am mai crescut puțin la corp. Iar acum vom trece la rândul 27 și vom face 4 piciorușe scurte, o scădere. Repetăm de 6 ori și rămânem în 30 de piciorușe scurte. Deci, în primul rând, dăm firul, dăm semnul și facem 1, 2, 3, 4. Facem scădere. Repetăm de 5 ori. Acest rând trecem la rândul 28 și vom face 3 piciorușe scurte și o scădere. Repetăm de 6 ori. Dăm semnul și facem 1, 2, 3 și o scădere. Repetăm de 5 ori.
Am terminat rândul 28, trecem la rândul 29, 2 piciorușe scurte și o scădere. Repetăm de 6 ori, 18 piciorușe scurte rămânem. Dăm semnul și facem 1, 2, o scădere. Repetăm de 5 ori. Am terminat și ultimul rând cu scăderi. Deci suntem la rândul 30 și vom face încă o dată 18 piciorușe scurte. Deci ultimul rând, 18 piciorușe scurte, fără înmulțiri, fără scăderi. Gata. Am terminat și corpul. Fac un ochi alunecat. Așa. Și tai firul. Bun. Acum hai să mergem să facem degetele. Și degetele, eu la acest picioruș am îndoit efectiv piciorușul, așa, să le pot așeza din această margine. Am pus degetele unul lângă altul, i-am cusut, deci pe partea asta ne rămâne lăbuța perfect. Iar acum o să tragem, vedeți, o să ocupe 2 rânduri. Vedeți cum o să ocupe aceste degetuțe. Și le coasem aici. Dacă vreți să le puneți vată, le puneți. Dacă nu, oricum nu că au nevoie. Și le coasem așa pe fiecare. Am cusut și degetele. Acum o să mergem să facem brațele și vom începe cu 6 ochiuri de lanț. Deci, facem așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și vom face 4 piciorușe scurte, apoi 3 înmulțiri în capăt. 4 piciorușe scurte și apoi 3 înmulțiri. Ca la sfârșit să avem 14 piciorușe scurte. Deci, ne întoarcem nu pe primul, pe al doilea și facem 1, 2, 3, 4 și în ultimul 3. Să ne putem întoarce. 2, 3. Acum, aici trebuie să avem 4. 1, 2, 3, 4. Dar ăsta este, deci aici vine. 1, 2, 3, 4. Și avem 4 cu 4, 8 și cu 3, 11. Și pe cel de-al 5-lea vom face 1, 2, 3. Punem un semn de ață, un semn și pe al doilea rând avem de făcut tot 14 piciorușe. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14. Deci am venit exact. Dăm semnul și la rândul 3 avem 5 piciorușe scurte, o scădere, 5 piciorușe scurte, o scădere și rămânem în 12. Deci 5, 1, 2, 3, 4, 5, o scădere, așa, aici 5, 1, 2, 3, 4, 5, o scădere. Facem și cea de-a doua scădere. Și am ajuns la capăt. Dăm semnul. Iar la rândul 4 facem la fel 4 piciorușe scurte, o scădere, 4 piciorușe scurte, o scădere. Rămânem în 10. Și apoi vom merge de la rândul 5 până la 13 cu aceste 10 piciorușe scurte. Deci, avem aici pe primul și avem 1, 2, 3, 4, o scădere, încă 4, 2, 3, 4, încă o scădere. Așa. Și am rămas în 10 piciorușe scurte. De aici mergem până la rândul 13 cu aceste 10 piciorușe scurte. Ne vedem sus. Aceasta este mânuța. Am ajuns la cel de-al 13-lea picioruș. Pe ultimul, adică încă unul, îl facem alunecat și închidem. Așa. Bun. Luăm semnul și trecem la degetuț. La degetuțe, voi dacă aveți alb, puneți alb pentru a face aceste 3 prime piciorușe, primele 3, da? Deci, începem așa, cu 3 piciorușe. Unu, 2, 3. Acestea ar trebui să fie albe, dar nu e necesar. Strângem. Punem un fir, un semn. Și acum aici facem 3 înmulțiri, da? Și vom obține 6 piciorușe scurte. Deci aici ar trebui să trecem pe verde. Dar noi facem cu ce culoare avem. Ok? Deci 2 piciorușe în același picioruș. Și avem 2, 3, 4, 5, 6. Dăm semnul. Așa. Și începem de aici. Și vom face încă 3 rânduri cu aceste 6 piciorușe scurte.
Da? 3, 4 și 5. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Îl întoarcem. Deci acesta este al treilea. Încă 12 piciorușe scurte. Și acesta este primul degetuț. El trebuie împins cumva în față, așa că are tendința să se răsucească. Nu merge croșetul ăsta. Ok. Tăiem firul și trecem să mai facem încă 5 degetuțe. 6 în total. Și acum vom merge să coasem mânuțele așa. Am cusut întâi mânuțele, le-am cusut de ele însuși, da? Le-am pus un pic de vată, degetele le-am cusut așa cum le-am făcut și la piciorușe, să fie cât mai centrate. Și mânuțele le-am pus în așa fel încât să vină drept, da? Nu umplu acum aici tot, o să las umplu după ce cos un pic capul. Și acum o să cos capul, o să-l montăm, așa, și la urmă las o gaură și o să completez cu firul care avem nevoie. Pentru hăinuță am făcut un șir de ochiuri de lanț cât să treacă peste piciorușe, mai ales că luăm în considerare că ele vor fi pline și va fi mai largă. Deci cu cât mai largă, cu atât mai bine. Că așa este hăinuța lui. Mai adaug câteva ochiuri așa de siguranță. Și acum ne întoarcem pe dos și în al doilea ochi de lanț lucrăm pe spatele său. Piciorușe scurte. Da? Și facem piciorușe scurte în acest fel. Uitați ce frumos vine și pe o parte și pe cealaltă. Hăinuța lui Baby Yoda nostru este destul de lungă. Voiam să vă arăt că am început al doilea rând, tot cu piciorușe scurte. Și acum la sfârșitul acestui rând, cum ne întoarcem pentru a veni o margine dreaptă. Deci luăm și ultimul picioruș de aici, facem un ochi de lanț și ne întoarcem și îl luăm pe primul de aici. Da? Deci ochiul de lanț ne trebuie doar pentru a întoarce rândul. Și continuăm așa pe o înălțime până la sub braț. Bun, am lucrat la hăinuță să acopere picioarele, pentru că ea este foarte mare și largă. Aici am așezat în așa fel încât această parte să vină până la mânecă. Am lucrat până aici, iar de aici voi face ochiuri de lanț. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cât să treacă pe partea cealaltă. Da? Și să ne ajungă aici. Și să ajungă aici mâneca. Da? Acum noi vom împărți aici lucru ca în spate să nu stea nici întinsă, dar nici creață. Și dăm lărgimea aici la mânică și o să reglăm această surplus atunci când vom face mânica, da?
Deci aici fac aceste 10 piciorușe și voi lucra cât ține spatele aici. Uitați cum se așează, foarte larg. Aici o să o fac din mânecă, dar hai să o desfacem și să vă arăt cum am făcut de fapt. Da? Deci, în primul rând, am nevoie ca partea de deasupra să-i acopere doar pieptul. Ok? Și am împărțit spatele cât să-i vină lejer, iar la mâneci am împărțit în așa fel încât să vină restul. Și, spre exemplu, aici am 20 de piciorușe diferență, iar în spate am 14 și ochiurile de deasupra 10. Iar din acest moment schimb culoarea. Am luat și eu ce aveam prin casă pe aici. Fac un nod așa, un ochi de lanț. Și voi începe din primul. Așa. Fac un ochi de lanț. Iar acum voi face piciorușe scurte. Ok? Este mai subțire ca celălalt, dar lucrez cu această croșetă și la guler un pic se mai strânge. Și la fel vom merge pe o distanță cât să fie gulerul să se întoarcă. Am continuat să lucrez la hăinuță, la guleraș, atât cât să se răsucească gulerașul, da? Așa. Aici i-am pus o capsă de plastic și întâi am probat-o pentru că se închidea mai greu și am pilit un pic marginea asta ca să nu tragă prea mult, să devină prea rigidă, nu e cazul aici. Bun, am început și mâneca. Mâneca am 27 de piciorușe scurte, am făcut ochiurile de lanț cât să ne cuprindă aici, da? Că aici trebuie să fie largă. Ea oricum vine îndoită, așa, iar acum o să merg să o cos. Mâneca întâi am cusut-o aici, da? Hăinuța am pus-o așa, iar mâneca, dacă am ales să fie aceasta fața și manșeta, o să o punem așa și o să o coasem pe dos. Așa. O să dăm la jumătate. Vedeți? Dacă vreți, puteți să prindeți cu bolduri, să fie mai precisă, dar trebuie întinsă puțin mâneca să vină exact la spațiul care l-am aici. Și aici putem folosi o cusutură destul de simplă. Baby Yoda, Baby Yoda, Baby Yoda. Look into his eyes. Now tell me how you feel inside. Alright. In my eyes, they tear up every time. On my time.